Salutare! Vă invit la o discuție despre un subiect în vogă în ziua de astăzi, și anume lucrul hibrid. 3 dimensiuni vreau să atingem astăzi: dimensiunea de business, dimensiunea de bunăstare a angajatului și, nu în ultimul rând, dimensiunea tehnică, precum și legătura dintre acestea. Lângă mine îi am astăzi pe Mihai Zânt, care este Managing Partner la Humanistic. Mihai se ocupă de transformare organizațională pentru mai mulți clienți, și pe Ana Ionașcu, colega mea de la Microsoft, Account Director pentru clienții Enterprise. Eu zic să începem cu o întrebare. Ce înseamnă lucrul hibrid și cum arată o zi de lucru pentru tine? Pentru mine este aproape full remote în ultima vreme, pentru că pot să lucrez de oriunde și am lucrat mult în a promova acest tip de lucru încă de dinainte de pandemie, și atunci pandemia a venit mănușă. Dar îmi place să mă duc la birouri și atunci mi-am dorit să-l fac conștient hibrid. În schimb, dacă mă uit la lumea corporate, lucru hibrid este noua necesitate. Dacă se vorbea mult că ar trebui, practic, să avem niște facilități de a lucra remote sau de a face niște acțiuni în felul ăsta, acum încă de la interviu auzim oamenii că nu mai vor să vină dacă nu ai implementat lucru hibrid. Sau sunt companii care anunță întoarcerea la birou și dacă această întoarcere nu e hibridă, vedem o rezistență foarte, foarte mare. Ok. Și HR-ul din România cum se poziționează vis-a-vis de lucru hibrid? Din conversațiile pe care le am, se uită pozitiv la asta. Avem câteva companii la extremă care au declarat full remote. Eu sunt între și între cu această implementare și vă voi explica de ce. Dar hibrid sunt majoritatea și se uită la 2 cu 3 zile. Ori 2 zile la birou și 3 zile liber, ori 3 zile la birou și 2 zile de oriunde. Cam pe aici dau studiile că ar fi oportunitatea, dar marea întrebare este cum e implementat. Asta vreau să te întreb. Best practice-uri? E o problemă mare cu hibridul și o problemă de percepție. Pe de o parte, oamenii cer să lucreze de acasă, nu-și dau seama, în schimb, de costul pe care îl are asta asupra sănătății mentale. Lipsa de conexiune cu mediul de lucru, lipsa de conexiune cu echipa poate să ducă la o izolare și poate să aibă un cost în termenii ăștia pe mai târziu. De aia hibridul e soluția. Pe de altă parte, nu oricum. Și ne-am uitat după valul 2, când ne-am dus la birouri, când mergeau oamenii la birou și trebuiau să stea distanțați, să meargă pe niște linii galbene, să ia masa singuri, cu mască, la 7 metri de ceilalți și oricum 2-3 oameni pe un etaj. Și dacă mergi la birou să-ți petreci ziua într-o sală de ședințe, tot în fața unor reclame, singurul beneficiu este dacă ai copii mici care alergă prin casă și care intră peste tine în cameră. Alt beneficiu nu ai în realitate și și-au dat seama că nu au nici la birou conexiunea aia. Deci hibridul, după mine, implementat corect, este cu niște rutine sincrone. Adică dacă venim la birou în niște momente agreate, de altfel de comun acord descentralizat, să venim toți. Să avem niște momente de echipă, să ne conectăm și să fie o sincronicitate când se întâmplă asta, să ne putem vedea, simți și să putem să susținem atmosfera aia de echipă. Și în rest, toată lumea de oriunde, descentralizând cu încredere și lucrând mai degrabă pe livrabile. Pe ce e de făcut, nu dacă faci, când faci. Da? Ne dorim această flexibilitate, dar să lucrăm pe ce am reușit să obținem împreună. Și apropo de asta, vrei să întrebi tu ceva? Da, mă gândeam că aici, referitor la ce ai spus cu momentele împreună și momentele descentralizate, aici vine foarte mult partea de management. Ei cum se poziționează, cum îi simți tu în zona de digitalizare și ce sfaturi le-ai da? Pentru că eu cred că în perioada asta s-au întrebat o grămadă de lucruri, cum să facă și ce să facă. Eu mă bucur că s-a întâmplat asta. Adică pe lângă că această pandemie, dincolo de, Doamne ferește, oricine a avut un moment tragic și așa, e cu mare părere de rău organizațional, în schimb, sau în zonă de leadership, cred că am făcut niște salturi. Odată în materie de digitalizare, spunea cineva că pandemia a fost Chief Digital Officer pentru companii, dar și în termen de leadership. Și la ce mă refer aici este de libertatea în gândire și de mindset. Mă uitam la ce aveam de făcut în primele programe de leadership pe care le făceam la început de pandemie și era mult despre control. Și auzeam niște practici din astea aproape halucinante pentru mine, în care unii lideri cereau
video să vadă că stai la birou sau să vadă că lucrezi, se cerau tot felul de normări și pontaje din nevoia lor de control, nu dintr-o nevoie de a lucra efectiv. Și asta funcționează puțin la început, cât am gestionat o criză, dar nu poate să fie sustenabil. Lucrul de acasă presupune încredere și presupune flexibilitate. Ca atare, fiecare om poate adică ar trebui să-și regăsească, și nu mai venim din time management, vorbim din energy management. Care sunt acele momente productive? Când poate să livreze? Și conversația de leadership este mai degrabă pe ce vrem să obținem împreună. Unde ar trebui să ajungem? Ce facem cu autonomie și cu libertate în a face? Când simți că nu vezi ce se mai întâmplă, pot să înțeleg frica asta. O am și eu pe echipele mele, că conduc două companii separate. Dacă nu se întâmplă, dar ideea este că tot digitalizarea ne ajută să putem să avem niște board-uri în care să vedem sarcinile în dinamică, în care să vedem ce este doing, să vedem ce este done, să ne uităm la ele în dinamică, dar să vorbim în termen de uite unde vrem să ajungem și să lăsăm autonomie. Cât de mult te-a ajutat pe tine tehnologia în hybrid work, în companiile pe care le conduci? M-a ajutat foarte tare, pentru că odată, multe dintre programele noastre au putut să ajungă la mai multă lume. Și asta a însemnat o scalabilitate pe care la nivel de învățare, la nivel de learning, nu o vedeam. Mai mult, asta a deschis porțile, mai degrabă mentale, spre piața internațională. Am livrat programe în Africa de Sud, în Olanda, în Spania, în Franța, pe multe meridiane. Am coaching la Singapore. Lucruri la care, evenimente la care am fost invitat, la care probabil că nu-și puneau problema înainte să ne invite, dacă nu era perioada asta. Deci brusc asta a deschis o bătălie mai internațională. După care, inclusiv echipele. Da? Avem oameni cu care lucrăm de la Paris, oameni cu care lucrăm din Cluj, oameni cu care lucrăm din foarte multe meridiane și programele pe care înainte ne puneam problema, ok, ce sală găsim, cum găsim și acum asta nu mai e o problemă. Da? Avem oameni din diaspora care sunt înscriși în programe, chiar dacă sunt B2C, ne ajută foarte, foarte tare și un model de tracking, de cum arată sarcinile, cum ne uităm cu toții pe niște foldere de cloud și pe niște dashboard-uri de cum putem să conducem activități. Pot să revin un pic la subiectul de management? Da. Circulă informația prin presă conform căreia managerii se simt nesiguri pe poziția lor. Ai atins subiectul un pic mai devreme. Se simt nesiguri pentru că pierd controlul, în special middle management-ul. Poți să-mi spui ce părere ai despre asta, dacă este adevărat că middle management-ul chiar este amenințat de acest hybrid work și de tehnologie și așa mai departe? Nu cred că este amenințat și, apropo de asta, cred că fiecare trebuie să învețe să gestioneze. Controlul e o iluzie. Adică singurul adevăr care a fost și înainte de pandemie și a fost mult mai vizibil în pandemie este ăsta. Avem o iluzie a controlului, în realitate nu avem control. Dacă ne uităm la forecast-urile de dinainte de pandemie, și ce s-a întâmplat în pandemie, ne dăm seama că nu puteam să proiectăm nimic din ce se va întâmpla în viitor. Exact. Vorbeam cu oameni de vânzări și îmi spuneau, păi cum să mai fac targetul? Pentru că acum e pandemie. Și alți oameni de vânzări spuneau, păi tocmai pentru că e pandemie putem să accelerăm. Și vedem companii care au depășit cu mult targetul și alte companii care au frânat și au mers sub target. Din toate industriile. Adică nu e despre, se uită la aceeași realitate și iau alte măsuri. Deci, sentimentul de control este o percepție pe care fiecare lider trebuie să-și o gestioneze și să-și dea seama care sunt nevoile pe care trebuie să le aibă în termen de a se simți cât de cât în control. Și asta, dacă dăm libertate, flexibilitate, autonomie oamenilor și vorbim în termen de unde vrem să ajungem, se schimbă stilul de leadership și pe mine nu poate decât să mă bucure pentru că ajungem mai la bază în a te uita așa introspectiv și a-ți da seama cum de fapt trebuie să conduci. Foarte interesant. Ok. Te-am întrebat de middle management care se simte amenințat. Vreau să vorbesc un pic și să vorbim un pic de fapt și de angajați. Pentru tehnologie, pentru mine sunt utilizatorii finali ai tehnologiei. Și ei se simt amenințați cumva. Mai multe puncte de vedere. În primul rând, sunt oameni care pur și simplu nu stăpânesc încă tehnologia. Doi la mână, iarăși,
circulă informația prin presă, conform căreia oamenii care lucrează de acasă sunt dezavantajați din punct de vedere carieră, din punct de vedere al progresului carierei și sunt foarte curios de punctul tău de vedere. Într-adevăr, mă uit la niște companii și mă uit la niște echipe care au rămas poate în urmă cu adopția tehnologiei. Și aici adică adopția tehnologiei ține în primul rând de mentalitate și după care de a învăța efectiv skill. Adică îți pune în cap că vrei să o folosești în favoarea ta, să te uiți unde te ajută, unde nu te ajută, cum poate să faciliteze practic saltul ăsta. În ceea ce privește saltul în carieră, aici am un sfat pentru toată lumea, apropo de izolarea aia. E nevoie de conexiune umană. Și contrar concepțiilor, conexiunea umană se poate întâmpla și online. Se simte emoția și pe ecran. Te poți conecta emoțional cu oamenii și prin intermediul unui ecran de Teams, dacă o faci. Am clienți în Singapore care plâng și de la distanța asta pe ecran într-o ședință de coaching și care se pot descărca acolo. Dacă înainte eram față în față la birou și aveam discuția aia la cana de cafea și cineva era mai posomorât, chiar vorbeam mai devreme despre asta, puteai să ai discuția aia de 5 minute și să vezi cum ești. Acum, dacă nu ții camera deschisă, nu mai ai oportunitatea asta. Există o sincronizare sau un raport care este creat chiar și la telefon. Dacă doi oameni sunt la telefon, aud pauzele, tăcerea, aud sentimentele din partea cealaltă, se aude respirația și poți să-ți dai seama. Când ești pe mute și cu camera închisă, nu știi nimic din ce se întâmplă dincolo și asta este de-a dreptul scary. Asta e un challenge. Da. E convins să deschidă camera. Da. Și atunci cred că e necesar să avem o conștientizare de ambele părți. Dacă, și chiar sub scuza asta că nu merge tehnologia, oricând se poate, dar să se poată în majoritatea orilor, să fim totuși cu camera și să ne conectăm cu echipa. Odată liderii ar trebui să contracteze asta, pe de altă parte angajații ar trebui să-și dea seama de asta. Există background-uri, poți să faci asta de oriunde, nu mai este o problemă, dar e nevoie de ambele părți și spre binele tuturor să ne putem conecta emoțional cu echipa. Ei bine, dacă asta se întâmplă, atunci nu mai avem nicio problemă în parcursul în carieră. Te poți conecta, poți să creezi relație, chiar și în online, și după care să ai și partea pragmatică de livrabile care să fie observată și nu se mai întâmplă diferență. Asta pentru 1 la 1. Da. Te-ai foarte mult pe 1 la 1. Vreau să ating puțin partea asta de hibrid și de conexiune și în meeting-uri. Da. Pentru că sunt ședințe, da? Exact cum ai spus și tu. Unii remote, unii local. Se aplică ce spui și pe partea de meeting-uri, pe partea de remote? Eu cred că se aplică și cred că asta ține de, adică dacă înainte în meeting-uri vorbeam de o participare, cineva trebuia să se exprime, să vorbească, trebuia să aibă spațiul ăla, odată ține de facilitarea celui care ține meeting-ul să dea un spațiu egal celor care sunt în sală și celor care sunt în remote și dacă asta se întâmplă, ideea este să te exprimi. Chiar dacă ești în remote, poți să te exprimi. Eu acum, e mai greu să ții spațiul ăsta dual. Am făcut chiar training-uri așa și am moderat ședințe așa și îmi dau seama că poate tensiunea dintr-o sală în care se iau decizii importante poate să fie și energia poate să fie cu totul altfel față de cel care este la distanță. Câteodată e chiar o protecție dacă stai un pic la distanță. Dar ideea este să participi, să fii conectat la asta. Dacă e conectat, atunci nu se face o mare diferență. Și cred că din când în când trebuie să ajungi și acolo ca să creezi relația dacă asta este hibrid. Și pe cât se poate sincronizat. Dar da, poți să faci asta și de la distanță. Și aș mai adăuga ceva, Nic. Mi se pare foarte important să anunți oamenii dinainte, când ai o ședință mare, că îți dorești conexiunea asta, că îți dorești ca ei să pornească camera, ca ei să fie pregătiți. Ne-am obișnuit în anul ăsta de pandemie să nu fim pregătiți pentru a porni camera. Și atunci, mental, tu dacă știi că începe un meeting în care vei fi vizual, în care trebuie să te exprimi, te pregătești. Că așa te-a învățat pandemia, să te pregătești pentru meetingurile vizuale. Bun. Ceva istorii din anul ăsta, ceva interesant ce ai să ne povestești. Nu știu, de exemplu, eu mi-au aminte că acum 3 ani când povesteam de telemedicină într-o conferință, lumea se uita la mine ca și cum aș fi vorbit de acele rachete care nu s-au inventat încă
În momentul de lockdown, dacă ți-aduce aminte, ne-a dat challenge-ul de a face o clinică virtuală și am făcut-o în 10 zile. Deci s-a pus online, funcțional, în 10 zile. Mi-am amintit și de faptul că atunci când tu ai zis că poți să-ți atingi oameni din alte țări pe care nu-i atingeai, și clinica asta virtuală a făcut același lucru, deci oameni care erau în diaspora au putut să intre cu doctori români și să vorbească live, ceea ce nu aveau posibilitatea de ani buni de zile să facă. Și dacă ne uităm afară, programările sunt în 4-6 luni sau așa mai departe, deci aduce un beneficiu aici. Multe lucruri s-au schimbat și am simțit oamenii, clienții mei, am simțit venind ei spre mine și întrebând ce pot să fac nou, ce pot să fac extraordinar, ce pot să fac în perioada asta, pe când cu ani în urmă ne chinuiam noi să le explicăm că lucrurile astea se pot face, sunt ușor de făcut, sunt tangibile. Am văzut așa o mișcare digitală extrem de rapidă pe care am simțit-o. Într-adevăr, pe partea cealaltă, oamenii stau acasă, au nevoie de socializare. Hybrid work-ul ăsta trebuie gestionat mai bine și sunt tool-uri pe care Nic le știi și le poți arăta să facă management-ul între cele două arii. O altă întrebare, apropo de hybrid work, pentru că, în general, discuțiile de hybrid work sunt centrate în jurul lucrătorilor din birouri. Office worker, information worker, în engleză. În același timp, însă, observăm o nevoie de digitalizare și a oamenilor din prima linie, a angajaților din prima linie. Fie, Ana, ai dat exemplu de medicilor mai devreme, da? Da. Medici, asistente, telleri la bancă, eu știu, oameni care lucrează în retail, casieri, lucrători comerciali, cei din fabrică, muncitori în fabrică. Ce părere ai vis-a-vis de transformarea digitală și includerea acestor persoane în transformarea digitală și în acest hybrid work? Eu zic că e necesar, adică dacă ne gândim la fabrici, acum depinde cum sunt ele setate, dar va exista un nivel de automatizare și acolo. Ne uităm la automatizare, da? Dacă ne uităm la automatizare a mașinilor înainte în zona de producție, acum va fi o automatizare foarte mare în zona de lucrători informaționali, cum zici. Și apropo de istorioare interesante, mă uitam că eu am avut call pe video cu ANAF, da? Și mă bucur că se poate întâmpla asta și că le putem deschide spațiile virtuale sau că putem lucra de la distanță cu alții. Și dacă ne uităm la orice lucrător din orice alte părți, ne uităm că folosesc totuși smartphone-uri și că putem să ajungem mai ușor la ei prin asta și că putem să vorbim mai rapid. Adică tehnologia există și dacă descentralizăm un pic și le permitem cel mai user-friendly fel de a ajunge la noi, cred că asta ar face niște diferențe majore. Ok. Și ca să conclud, ca rezumat, dacă ar fi să te adresezi unui lider acum de organizație, ce sfat i-ai da vis-a-vis de lucru hibrid? Vis-a-vis de riscuri, beneficii și așa mai departe. Ce îi spune elevator pitch-ul hybrid work-ului? Da, este un subiect chiar hot și majoritatea programelor de leadership pe care le fac acum sunt pe zona asta de hybrid. Aș zice că felul în care conducem trebuie regândit. Dar nu-i un soi de filozofie complicată, ar trebui să ne ducem la baza lui. Și baza lui ar trebui, se vorbește mult acum despre bucata de well-being. Aș zice că fiecare lider trebuie să fie atent la well-being. Odată la well-being-ul propriu, cum stă conectat și cum se deconectează și cum are momente de focus în care poate să se gândească la ce are de făcut. Și să nu se aglomereze cu atâta sincronicitate și cu atâta ședințe, adică să folosească asta, dar până la nivelul în care poate în continuare să stea conținut. După care să aibă grijă de asta și pentru echipă. Având încredere și vorbind mai mult în termen de rezultat, în termen de livrabile, descentralizând și făcând unul la unul și având mai degrabă abordări în stil de coaching. A întreba ce este posibil și lăsând posibilitatea să fie de-a dreptul surprins de ce pot genera oamenii atunci când îi se dă autonomie și libertate. Și după care să creeze rutine de conectare, fie că unele trebuie să fie remote și altele în zona de hybrid când sunt în sală, în care să se reconecteze cu echipa.
care sunt acele stand-up-uri dacă lucrăm pe Agile, care sunt acele ședințe operaționale dacă nu, care sunt acele momente de reconectare cu echipa, unele care sunt desenate să fie online și altele care sunt desenate să fie fizic, pentru a ne putea sincroniza ca echipă, odată la nivel de reliabile și după aia emoțional. Astea ar fi câteva puncte pe care le-aș adresa automat pentru orice lider. Excelent. Mulțumesc mult, Mihai. Mulțumesc mult, Ana. Mulțumim! Și până data viitoare. Mersi mult de tot!